În momentul de față, piața pentru telefoane mobile este foarte saturată. În fiecare an, toți producătorii lansează o grămadă de telefoane mobile pentru fiecare segment de preț. Entry, mid și high-end / flagship. Acest lucru duce la o confuzie a utilizatorului. De ce? Pentru că vezi peste tot Pro, Ultra, Max, Flip, Fold, Backflip, Front Flip, rândunica și așa mai departe. Ceea ce vreau să spun este că sunt mult prea multe telefoane mobile pentru utilizatorul care vrea un dispozitiv bun și atât. Eventual să nu spargă banca pentru a achiziționa acel dispozitiv și eventual să-l și țină, eu știu, 2, 3, poate chiar 4 ani de zile. Acest lucru se pierde ușor de tot printre specificații care mai diferite, modele cu nume asemănătoare și diferențe atât de mici încât parcă nici nu-ți vine să mai cauți, să zici, bă, mi-l iau pe ăsta, mi-l iau pe celălalt și așa mai departe. Ca și pasionat de tehnologie, mereu caut acel dispozitiv accesibil care are cele mai puține compromisuri. Iar acesta este Redmi Note 10 Pro. Evident, am să fac abstracție că este de la Xiaomi, am să fac abstracție că este din seria Redmi, adică cea accesibilă a producătorului chinezesc, și am să fac abstracție totală de faptul că se numește Pro. Pentru că nu este Pro în adevăratul sens al cuvântului. Avem în continuare un procesor mid-range, însă specificațiile de bază pe care le are, sau mai bine spus, ceea ce îți oferă ca și experiență de utilizare, se încadrează în 2021, în ceea ce poate să-ți ofere tehnologia pentru a avea o experiență modernă. Hai să vedem despre ce este vorba și de ce cred că Redmi Note 10 Pro este unul dintre dispozitivele foarte ușor de recomandat pentru cei care nu vor să spargă foarte mulți bani pe un telefon mobil și vor să se bucure de tehnologie modernă și poate să îl aibă și peste 2-3 ani, cum am spus mai devreme. La prima vedere, Redmi Note 10 Pro pare la fel de plictisitor ca și celelalte telefoane din această categorie de preț. În cutie găsim papetăria aferentă, nelipsita husă de silicon, un încărcător de 33 de W pe care îl apreciez foarte mult, Type-A, Type-C pentru încărcare și transfer date, nelipsita cheiță pentru sertarul SIM și cam atât. Telefonul acesta împărtășește aceleași linii de design ca și fratele său mai mic, Redmi Note 10, modelul de bază, să-i spunem așa. Ceea ce am spus mai devreme nu este neapărat un lucru rău. Xiaomi dă dovadă de consistență în ceea ce privește ambalarea telefoanelor, dar și în designul unei serii. Pentru că și modelul 5G arată similar cu acesta. Îmi place telefonul, însă este foarte ușor să-l treci cu vederea. Redmi Note 10 Pro este un pic mai voluminos decât fratele său mai mic, iar acum are protecție de sticlă și pe spate, Gorilla Glass 5 și Gorilla Glass 5 pe față. Rama rămâne în continuare de aluminiu, iar layout-ul este similar cu modelul de bază. Senzor de amprentă și butoane de volum pe partea din dreapta, sertar pe partea din stânga. O surpriză foarte plăcută din partea lui Xiaomi, nu avem sertar hibrid, iar de jur împrejurul sertarului este o garnitură de cauciuc. De ce? Pentru că, la fel ca și modelul de bază, acesta are protecție IP53 la praf și apă. În orice caz, telefonul se simte foarte bine în mână, la fel ca și modelul de bază, este foarte bine construit, este un telefon nici prea mare, nici prea mic. În schimb, dacă ești o persoană cu mâna mai mică, vei avea ceva greutate să ajungi în partea de sus a telefonului. O altă diferență ar fi mufa jack, pe care nu o mai avem poziționată în partea de jos a telefonului, acum este în partea de sus, lângă difuzorul secundar, microfonul secundar și blasterul infraroșu. Difuzorul principal rămâne în continuare la baza telefonului, alături de mufa de încărcare și microfonul principal. În continuare avem acest finisaj plat cu un element de design mat de jur împrejurul acestui
trim, să-i spunem așa. Arată bine, arată elegant, nu arată nici prea mult, nici prea puțin. Așadar, nu am ce să comentez la construcția acestui telefon, îmi place, iar majoritatea utilizatorilor oricum vor folosi o fusă de silicon sau un hard case pentru a proteja modelul lor nou. În afară de carcasă, evident, primul element pe care îl utilizezi atunci când pui prima oară mâna pe telefon și îl pornești este butonul de power. Butonul de power care ascunde senzorul de amprentă. Cum am fost obișnuiți de la Xiaomi, butonul este foarte precis, senzorul, mai bine spus, este foarte precis, nu ratează amprenta aproape niciodată. Următorul element care m-a impresionat este ecranul. Evident, prima oară când îi faci setup-ul, este setat la 60 de Hz și trebuie tu să te duci manual în setări și să selectezi manual 90 de Hz. Trebuie să apeși aici la rată de împrospătare și să dai pe 120 de Hz. Îmi place foarte mult acest display, mai ales că este pe un telefon sub 1500 de lei. Este un AMOLED HDR10, 6,7 inch în diagonală, 395 de pixel per inch. Nu am ce să comentez asupra display-ului, este luminos, este contrastant, acuratețea este foarte bună și de ce nu poți modifica poze pentru upload pe rețele de socializare. Avem și profile pe care le putem modifica tot în display, la scheme de culoare, unde putem să selectăm temperatura manual după bunul nostru plac. Avem modul standard sau modul auto. Mergem mai departe către sistemul de operare, unde avem MIUI 12 bazat pe Android 11. În ceea ce privește experiența de utilizare, este foarte fluidă și în combinație cu ecranul de 120 de Hz, nici nu spui că este un telefon mid-range. Din punctul meu de vedere, este de bun simț și cu un bonus în plus. De ce zic acest lucru? Pentru că de bun simț era și Redmi Note 10 cu un ecran AMOLED, Super AMOLED mai bine spus, la 60 de Hz. Telefonul era la fel de bine optimizat ca și acesta, animațiile nu aveau lag, iar pe modelul Pro, cei 120 de Hz par așa un fel de răsfăț, să-i spunem așa, în cazul în care vrei și tu să guști din ceea ce îți poate oferi tehnologia modernă. În cazul performanței, evident am făcut și Geekbench 5, avem un procesor Snapdragon 732, iar variantele sunt următoarele: 6 cu 64, 6 cu 128 și 8 cu 128. De asemenea, flashul intern este UFS 2.2, la fel ca și la modelul de bază. 514 puncte în single core și 1741 de puncte în multicore. La capitolul gaming nu excelează, dar nu este nici cel mai slab telefon. Așadar, din nou, încă un lucru care mă bucură în acest segment de preț. Camera este un alt element care a primit un upgrade. Spre deosebire de modelul de bază, Redmi Note 10 Pro are acum 108 megapixeli și trimul de jur împrejurul camerei este puțin diferit. Camera secundară este la fel, adică 8 megapixel f2.2 cu lentilă ultra-wide, iar celelalte două camere sunt macro și depth f2.4. Însă, de data aceasta, camera macro nu mai este inutilă ca la celelalte telefoane mobile de pe piață. Avem o rezoluție de 5 megapixeli și funcție de autofocus, ceea ce devine mult mai interesant. Aplicația camerei rămâne în continuare la fel, layout-ul rămâne neschimbat, modurile sunt în partea de jos și setările sunt în partea de sus. Le putem accesa cu un singur tap, iar aici putem modifica diversi parametri pentru preferințele noastre. Hai să vorbim acum de calitatea foto, unde am rămas surprins plăcut. Sincer vă spun, aveam tendința să îi dau bile negre acestui telefon, să zic, 108 megapixeli, telefon de 1400 de lei, nu o să facă absolut nimic. Dar senzorul principal este în stare să capteze detalii, este în stare să capteze cadre bine saturate, bine contrastate și cu o acuratețe de reproducere a culorii foarte bună. Evident, pentru acest preț. Modul 108 megapixeli te lasă să dai mai mult zoom în poză,
în interfața telefonului. În teorie ar trebui să capteze mai multe detalii, însă acest lucru este influențat evident de cantitatea de lumină. După cum am spus mai devreme, camera ultra-wide a rămas neschimbată și experiența plus calitatea este la fel. Apreciez că nu există discrepanțe de saturație, de culoare și de ton atunci când schimbi de pe o cameră pe cealaltă, ceea ce din nou mă face să-i dau încă un punct acestui telefon. În final ajungem și la camera macro. După cum am spus mai devreme, 5 megapixeli cu funcție de autofocus. Automat este mult mai utilă decât cea de 2 megapixeli cu focală fixă. Cadrele sunt mai luminoase, cadrele sunt mai clare, iar per total calitatea este mult mai bună față de ceea ce am mai întâlnit și în această zonă de preț, dar și la alte telefoane care folosesc combinația de macro depth 2 megapixel f2.4. În orice caz, o experiență foto completată și de aplicația care este destul de stufoasă și ceea ce apreciez foarte mult este că modul Pro mă lasă să folosesc fiecare lentilă în parte. Telefonul este capabil să filmeze până la 4K, 30 de cadre pe secundă și nu are stabilizare optică. În schimb, dacă folosești un gimbal sau dacă folosești, eu știu, un mâner de care să pui telefonul ca să fie ceva mai stabil, vei reuși să captezi cadre destul de cinematice, destul de calitative pentru acest segment de preț. Camera de selfie a primit și ea un upgrade, acum are 16 megapixeli, în schimb diafragma este în continuare aceeași, f2.5. Calitatea este suficientă pentru rețele de socializare și apeluri video, însă personal, înainte de a uploada orice poză făcută cu acest telefon, aș trece-o printr-o aplicație de editare. Aș mai modifica puțin culorile, sharpness-ul și așa mai departe. Pe partea de porturi avem jack 3.5, ce este în stare să dea semnal 24 de biți 192 de kHz, iar mufa USB este 2.0. Mi-aș fi dorit să văd măcar 3.0, însă având în vedere că nu toată lumea stă să-și transfere date din telefon în calculator sau din calculator în telefon, nu mi se pare un capăt de țară în această zonă de preț. Pe partea de autonomie, înăuntru găsim un acumulator de 5020 de mAh, ce se încarcă fast la 30 de W și din fericire avem un pachet și încărcătorul. Ei bine, acesta a fost review-ul lui Redmi Note 10 Pro, un telefon căruia inițial nu i-am dat nicio șansă. De ce? Pentru că am spus că Xiaomi iar și-au luat sculele de marketing, și-au pus Pro, și-au pus 108 megapixeli și uite, gata, am scos un telefon nou. Îmi pare foarte rău, foarte rău că este unul dintre telefoanele care ar putea să fie foarte ușor de trecut cu vederea. În schimb, după ce am petrecut câteva zile cu el, m-am convins că este un telefon foarte ușor de recomandat, chiar și pentru cei pasionați de tehnologie care nu își permit telefoane flagship. De ce spun acest lucru? Pentru că modelul acesta în particular îți oferă un gust de 120 de Hz, de autonomie bună, de cameră decentă, chiar și camera macro, care nu este extraordinar de bună, nu este stelară din punct de vedere al calității. În schimb, este fun. Telefonul în sine este fun. Difuzoarele stereo, din nou, nu sunt extraordinar de calitative, însă sunt suficient de tari și suficient de clare ca să te bucuri de videoclipuri pe YouTube, filme pe Netflix sau, eu știu, apeluri video și așa mai departe. Și în cazul în care chiar nu-ți permite bugetul, Motorola G30 a fost încă un telefon care m-a impresionat de-a lungul timpului în ultima perioadă. Din nou, chiar dacă este IPS HD, este la 90 de Hz, experiență stock, baterie bună, are și NFC, ceea ce mi se pare un lucru foarte important pentru 2021. Astea sunt doar părerile mele, sunt foarte curios să aud și să văd și părerile voastre, iar până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest model în secțiunea de comentarii de mai jos.